Ventuzele sunt folosite de mii de ani în terapiile tradiționale din Egipt, China și Orientul Mijlociu. Această tehnică ajută la stimularea circulației, la detensionarea mușchilor și la drenajul limfatic profund. În cazul picioarelor obosite, terapia cu ventuze poate reduce umflăturile, senzația de greutate și disconfortul muscular acumulat. Prin crearea unui vid ușor, pielea este ridicată ușor de pe mușchi, ceea ce permite o mai bună circulație a sângelui și a limfei. Această terapie activează detoxifierea naturală a corpului, oxigenarea țesuturilor și relaxarea sistemului nervos. Se simte ca o presiune blândă, urmată de o ușurare profundă. Ventuzele pot fi un sprijin real în recuperarea după efort, în gestionarea durerilor cronice și în revitalizarea generală a corpului. Totul se face cu grijă, într-un spațiu liniștit, de către un terapeut cu experiență. Iar picioarele îți mulțumesc. Se simt mai ușoare, mai vii,